Bună, pinguinul meu dragesc! E duminică și avem special tot de duminică. Tata a fost bine săptămâna asta, a fost un pic aglomerată săptămâna, cu foarte multe evenimente ce se întâmplă săptămâna trecută. Sper că săptămâna asta să nu se întâmple niciun eveniment, pentru că știi că filmez acest special în mijlocul săptămânii, undeva. Bun, astăzi o să vorbim, pentru că începe Champions League, cea mai importantă competiție de fotbal intercluburi. O să vorbim astăzi despre prima mea experiență pe stadion. Să-i dăm drumul! Mi-au cam aminte și acum, eram în Petroșani, aveam 14 ani și eram cu vărul meu și cu un prieten de-a lui și pierdeam vremea pe afară și ne gândeam, ce să facem? Adică ce putem să facem? Pleacă ziua, știi? Și vine alt prieten de nostru și zice, hai că joacă Jiu. Jiu Petroșani fiind echipa locală din Petroșani. Joacă Jiu. Jiu juca atunci cu Gaz Metal Mediaș în Liga a doua. Și nu idee rea, hai la meci. Dar de unde bani de bilete? Și zic, păi cum dracu să mergem la meci când nu avem bani de bilete? Știi? Și ăsta, stai așa, mergem în repriza a doua. Ce să căutăm în repriza a doua? Adică, dacă repriza a doua putem să intrăm la meci fără bilete. Copiii până la 14 ani puteau să intre a doua repriză, la pauză, cum ar veni, la meci fără bilete. Știi? Nu e o idee rea, hai să mergem. Dar eu având atunci 14 ani jumate, mă gândeam, cum să intru, că aveam buletin, știi? Deci nu mai eram copil, aveam 14 ani jumate, deci deja trebuia să-mi cumpăr bilet. Până m-am gândit la ideea, stai așa că totuși nu arăt eu de 14 ani, așa că o să-i spun că am 12 ani jumate. Bun, plecăm noi spre stadion. Stadionul este cam la fel, o să-ți arăt o poză aici cu stadionul de Petroșani. Nu s-a schimbat mare lucru. Plecăm noi pe stadion, ne pregătim frumos de meci. Mergem, ajungem fix la pauză, bineînțeles. Intrăm pe incinta, nu incinta stadionului, acolo unde se locul de bilete, știi? Intrăm acolo, vine primul, intră vărul meu, trece prietenul lui și tu, băiat, tu câți ai? Câți ai? Păi am 12 jumate. Deci că nu ești cam înalt pentru 12 jumate. Zic, nu se oprea înalt de fel, i-a zis, adică fratele meu. Aici mă jignește, adică eu nu sunt eu înalt de fel, adică nu am 2 metri și nu am 12 ani jumate. Și că îi arată buletin. Păi ce buletin, dacă am 12 ani jumate? Deci a încercat să mă testeze, să vadă dacă am buletin sau nu. Până la urmă s-a uitat la ciudă, dar că trebuie să ne arate să intrăm. Că, Bun. Intrăm pe stadion și mi-am cam și acum sunt scările de la Petroșani. Urci așa, știi, și intrai la tribuna a doua undeva. Deci prima oară, primul contact, când am văzut stadionul, suporterii strigând, nu erau prea mulți suporteri atunci, în Jiu. La Jiu veneau suporteri mulți numai când joacă Steaua, Dinamo sau celelalte echipe din România. Da. Dar când am văzut contactul cu stadionul și nu contact cu stadionul, am zis, e cu totul și cu totul altceva. Și am văzut, bineînțeles, repriza a doua. Știu că s-a terminat 2-2 meciul, un egal scos in extremis de Jiu. Dar de atunci am început să iubesc fotbalul și de atunci, de clicul ăsta, am început să mă uit la meciurile de fotbal. Pentru că e o mare diferență când vezi un meci de fotbal pe stadion și când îl vezi la televizor. Cam așa am început eu să iubesc fotbalul. Și de atunci, bineînțeles că mă uit la toate meciurile de fotbal. Încerc să recuperez cât mai mult din meciurile de fotbal, să văd cât mai mult, cât pot de mult, cât de mult îmi permite timpul ăla acum. Dar da, am un bagaj mare de meciuri de fotbal, am o grămadă de povesti despre fotbal,
O să ți le spun aici, știi? Și da, ține cont că acum începe Champions League. Ca să dau și o, sperăm așa, o echipă care ar câștiga Champions League anul ăsta, n-aș putea să spun direct echipa, dar aș spune un top 4. În ultimele semifinale, eu nu știu ce cred că aș vedea: PSG, Barcelona, Real Madrid și poate, dacă schimbă radical jocul, Liverpool. Sau poate vor fi alte surprize. Cine știe. Da, să sperăm că o să avem un sezon de Champions League cât mai bun, cu o grămadă de meciuri faine. Știu că asta e, pentru tine că ești fată, nu o să te pasionezi atât de mult fotbalul, dar pentru noi bărbații fotbalul înseamnă viață. Mai ales pentru steliști, eu fiind stelist, să ne înțelegem, țin cu Steaua București, nu cu FCSB. Sunt două echipe total diferite. Toate că FCSB-ul joacă săptămâna asta la Londra și mulți zic că bă, joacă Steaua joacă West Ham cu Steaua. Nu, tati, joacă West Ham cu FCSB, cum spune și pe site-ul lor. Asta West Ham FCSB, n-au treabă cu Steaua, deci să ne înțelegem, da? Sunt stelist, nu FCSB-ist, de-aia nici nu o să mă duc la stadion. Mulți prieteni ai mei se duc, dar am zis că nu, frate, nu mă duc pentru că nu, pur și simplu nu susțin acea echipă. Adică pentru mine acea echipă nu există, nu reprezintă absolut nimic. Dacă se ducea poate chiar și altă echipă, dacă se ducea chiar și Rapidul, chiar și orice altă echipă, mă duceam să văd meciul. Dar așa jucă FCSB, chiar dacă e echipă românească, echipa aceea nu o recunosc, ca neavând nicio identitate sportivă. Și când nu recunoști o echipă ca neavând absolut nicio identitate sportivă, nu are rost să te duci pe stadion. Simplu, nu? Bun, pinguinul meu drag și scump, cam asta este povestea de săptămâna asta. Prima experiență pe stadion, poate când o să fie un pic mai mare, o să te duc aici în Anglia pe un stadion, sau poate chiar în România, depinde, vedem, să vezi, știu cum este prima experiență pe un stadion de fotbal. Până atunci, ne vedem duminica viitoare, în fiecare zi o să ai, ca de obicei, poveștile, ai grijă de tine, să fii cu minte și nu uita că te iubește. Pa!